trecut! Hai! Hai, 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 hai! Vine apa mare, mare, din ce în ce mai mare. Uite-te cât s-a făcut. Deci în 5 minute, ce? Au vrut să treacă mașina înainte să treacă apa, să facă apa mare. Deci s-au băgat să scoată mașina. Păi n-au cum, o las. Dacă nu mai merge, o lasă dacă vine apa și mai mare. N-au ce să-i facă. S-au băgat să încerc să scoate pe partea înaltă. Nu i-au fi apa mai mică? Nu știu. Ce faci?